încă o invitată specială în această duminică și e foarte, foarte specială pentru că vine și într-o formulă specială aici la Duminica Eșic și mulțumim. O să vă spun următoarele cuvinte ca să vă dați seama despre cine e vorba. În 2006 ne-a născut trei fetițe, Andrada, Alessia și Luana. A luptat pentru ca fiecare nou născut să primească din partea statului indemnizația lui de creștere. Când a văzut că primește bani doar pentru o fetiță, deși a adus pe lume trei, a spus că lucrurile nu pot rămâne așa. Și n-au rămas. Despre cum a reușit să lupte contra morilor de vânt, cât de grea a fost această luptă, ne va povesti chiar astăzi, la Duminica Eșic, mama eroină din Aiud, doamna Ionela Danciu, care vine aici în platoul emisiunii Duminica Eșic, alături de cele trei fetițe. Le invit alături de noi. Bună ziua! Bine ați venit! Ia uite pe cine avem noi aici, vă rog să luați aici loc. Da, încăpem și facem aici un loc mai aproape de mine și, și lui mami, da? Bine ați venit! Ne bucurăm că sunteți alături de noi, haideți! Ca așa e frumos! Uite, aveți și un microfon pe masă. Bine ați venit, dragilor, fetițe frumoase! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Ei, bine ați venit! Ia uite ce frumoase sunteți voi și sunteți asortate așa cu platoul emisiunii Duminica Eșic, că văd la voi și alb, și gri, și roz. Ați știut voi cum avem noi aici în platou și v-ați îmbrăcat fix potrivit, nu? Da. Cui îi facem cu mâna? Îi facem cu mâna cuiva? Ia uite ce bine arăți la televizor! Ia să vedem care e Luana, care e Alessia, deși sunt convinsă că o să ne încurcăm. Mândria de Danciu. Danciu, Luana. Luana, da. Danciu, Alessia. Alessia, sunteți foarte frumoase toate trei, să vă trăiască, doamnă. Mulțumim. Felicitări pentru fetițele frumoase pe care le aveți și mulțumim că ați venit cu ele. Plăcere. Poate pentru noastră prima dată într-o emisiune de televiziune și mulțumim că ați venit la noi aici, la Duminica, la Duminica Eșic. Frumoase fetițe, ia spuneți-mi, câți ani aveți voi? 6. 6 ani, dar voi vă mai jucați cu păpușile? Spuneți-i, că eu mă mai joc și acum, să știți. Spuneți ce eveniment am avut noi astăzi. Pe cine așteptăm noi să vină? Zâna măsele. Dar de ce a venit zâna măseluța astăzi? Eu am căzut prin mudințișor. Aoleu, păi mare eveniment atunci. Și nu știm dacă zâna măseluță le aduce ceva. Și noi de asta ne-am gândit, în situația în care ele sunt cu minți acum și se comportă frumos, poate zâna măseluță le trimite ceva. Păi aici vreau să ajung, pentru că să știți, fetițelor, că... Știți cine a venit la noi înainte de emisiune? Știți? Nu știți. Cu cine m-am întâlnit eu când veneam pe drum frumos către platoul emisiunii Duminica Eșic? M-am întâlnit cu zâna măseluță. Și am întrebat-o, unde te duci? Și mi-a zis că are întâlnire cu voi, că trebuie să vă dea niște cadouri. Și am zis, stai liniștită, zână dragă, că și eu mă duc și mă întâlnesc tot cu fetițele și mi-a dat ceva pentru voi. Și am aici ascuns, nu aici, în partea asta alaltă, zâna asta mi-a jucat feste. Ia uite, și mai am păpuși frumoase cu hăinuțe, da? Și încă una, ia uite, de la zâna măseluță, măi. Puteți să le și deschideți și să vă apucați să vă jucați cu ele, că ați văzut, toate păpușelele primite au, au hăinuțe. Noi mulțumim foarte mult zânei măseluță și magazinului Denny Kids, mulțumim foarte mult pentru că ne-a ajutat să vă aducem cadouașul. Puteți să le desfaceți, mamă, de aici, uite, este cealaltă. Așa. Până mai povestesc eu cu mami, că-s frumoase păpușelele, doamne. Tot aștept și eu de la zâna măseluță așa o păpușică, da, cred că n-am fost prea cu minte, că nu mi-a adus deocamdată. Așa, vă descurcați voi să le deschideți, da? Da, așa. Aveți încredere. Ei, până atunci eu vorbesc cu mami, mulțumim că sunteți alături de noi. Vreau să începem așa cu începutul, pentru că deja vă cunoaște cam toată lumea, cred, de pe micile ecrane, pentru că ați apărut în emisiuni de televiziune foarte importante, pentru cauză nobilă. Aș lua așa cu începutul să ne întoarcem puțin în timp, de când au apărut pe lume cele trei fetițe și de când vi s-a pus, de fapt, și această titulatură de mama eroină. Cum a început tot? Aș putea să vă povestesc o fază atât de frumoasă încât e ca un banc, dar e bancul vieții noastre. Mergeam cu cărucior, le aveau fetițele undeva la 6 luni, aveam un cărucior dublu și unul simplu.
Și vine o femeie hotărât așa, se pune în fața noastră, ce: păi tu, muiere, tu, cum ai făcut tu trei copii, tu, că numai capra lui tata a făcut doiez? Băi, ce să răspund la femeie? Și zic că înseamnă că am fost o capră mai de soi, doamna a făcut trei iez. Și la un moment dat mi se mai zicea și capra cu trei iez. Era așa un banc al nostru. Și... asta e o poveste mai amuzantă, da. Era în 2006 când mergeam la primul ecograf și cuvântul tripleți era așa undeva în America, era undeva departe ceva de noi. Ceva foarte nou, da, da. Având în vedere că suntem și singura familie din tot județul Alba care am avut binecuvântarea de a fi de a ne fi oferit de bunul Dumnezeu trei copilași, pot să zic că suntem atât de binecuvântați încât bucuria și greutățile, că asta e foarte important, atât să fie atât de mult bine și puțin rău ca să-l poți aprecia cel bine, încât putem să zicem da, suntem binecuvântați. Și 2006 pentru noi a fost un lucru care l-am primit în dar. Aceste trei fetițe sunt o binecuvântare a lui Dumnezeu. Așa este, sunt și foarte frumoase și bucuroase, sper, de păpușele. Da, vă plac? Da. Frumoase, da? Să le deschideți așa în liniște ca să pot să mă înțeleg cu mami, nu de alta, dar vă spun un secret. Zâna Măseluță n-a plecat de pe aici, de prin împrejurim, și ne urmărește de undeva de la geam. Și dacă sunteți cu mii și faceți liniște să ne înțelegem cu mami, da, poate vă mai aduce ceva. Să vedeți, stați să vedeți, nu știu. Sunt foarte cuminți. Așa. Și în raportându-ne la ceea ce însemna dorința noastră de a reuși lucruri, că atâta timp cât nu te lovești de situație, nu înțelegi nimic. Pur și simplu toate trec pe lângă tine, dar în momentul în care trece perioada frumoasă, că a fost o cooperație de cezariană, trece perioada frumoasă și refacerea grea, stai și te întrebi oare e normal să parcurgi asemenea lucruri? Și atunci am început să întreb în stânga, în dreapta. Eu îl aveam pe fratele meu, care e președintele unei asociații pentru apărarea drepturilor omului în Târgu Mureș, și îmi zicea: măi, nu e normal ce parcurgi, dar hai să vedem ce putem face. Am avut o colaborare extraordinară, fără să politizăm nimic, am avut o colaborare extraordinară cu tot ce a însemnat fiecare membru de calitate din fiecare partid. În momentul în care, nu știu dacă mai apreciez, cu riscul că se va supăra pe mine, dacă mai apreciez calitatea de politician a unei persoane care tare mult m-a ajutat, dar apreciez calitatea lui de om și am spus-o fără nicio asta reținere. E mai presus de orice, calitatea de om a lui Alexandru Pereș, de aici, de la Alba Iulia, care îmi spune: Ionela, te va suna un avocat care te va reprezenta în instanță, că nu-i normal ce parcurgi să nu se ia în considerare numărul copiilor născuți, ci doar numărul sarcinilor, nu e normal. Și atunci, în momentul în care un Marcel Simion, avocatul Marcel Simion, împreună cu Mihaela Macavei, au avut dorința de a câștiga un lucru unde nu prea te încumeți să câștigi, înseamnă că acești doi avocați și-au făcut treaba de excepție, care mă ajutau pe mine și mă învățau ce să zic la înalta curte, unde mă duceam singură să mă reprezint. Pentru siguranță a fost ceva nou și ceva dificil. Eram prima persoană care îndrăznea să fie altfel decât era, să zicem, normalitatea. Pentru mine normalitatea e așa. Mie mi se pare acum, când văd o mămică însărcinată, o întreb: draga mea, câți ai? Adică, 2-3? Se uită, dar de ce mă întrebai? 1? Și... în momentul în care vezi că o echipă de oameni, în primul rând extraordinari, Marcel Simion, Mihaela Macavei, Alexandru Pereș urmărind toate astea, după care intrăm pe partea cealaltă a politicului, domnul Rusu de la IUD, domnul Josan, fiecare făceam parte, chiar dacă eu nu făceam parte din niciun partid, fiecare aveau grijă să fie acel imbol de care eu aveam nevoie. Și situația se parcurge mai ușor când ești în echipă. Asta probabil trebuia să parcurg o perioadă atât de grea a existenței mele din 2006 încoace, încât eu pot să zic acum
că nu merge singur. Și asta o să vă spun până la sfârșitul emisiunii, de ce lucrurile nu se fac bine de unul singur. Și nu se fac de calitatea care se face în echipă, nu se progresează atât de mult singur. Totuși, inițiativa a pornit de la dumneavoastră. Da, și dacă dumneavoastră pot să zic, n-ați fi avut... Da, pot să zic că am avut nebunia suficientă în momentul în care zice du-te la înalta curte, te duci la înalta curte, te trimite înapoi după un an jumate în proces, te duci înapoi multe în proces. Tot mămici, înainte, cu siguranță tot... vă mulțumesc pentru curajul acesta, pentru că poate foarte puține l-ar fi avut vreodată. Dacă alte mămici ar fi avut echipa din spatele meu, care nu întotdeauna am reușit să o scot în evidență, să pot să mă laud doar cu un singur lucru, că m-am bâlbâit într-o asemenea măsură încât să mă invite la emisiuni ca să pot să-mi transmit gândul. Cât am reușit, cât n-am reușit, asta nu pot chiar s-o valorific. Cert e că mesajul a fost foarte clar. Nu e normal să dai o singură sumă ca și când ar fi unul singur pentru 3 copii. Și asta m-a bucurat foarte mult. Și uite așa, din acest curaj, nebunie, cum spuneați dumneavoastră, da. Ați schimbat o lege. Da, o, dar nu-i singura. Nu acum, singura. Dacă îmi dați voie să mă și laud, eu mă laud. Păi sigur că da, chiar vă rog. Am cu aceeași echipă și nu numai, pentru că pe parcursul timpului am organizat 2 meeting-uri în București. În momentul în care eu ziceam mă duc la proces, aveam grijă de fiecare dată să-mi organizez meeting în București. În 9 octombrie am organizat primul meeting cu participare la tot ce reușeam să prind emisiune și în 27 ianuarie. Ei, atunci a fost momentul meu de glorie. Puteam să zic că, bine, la meeting-uri să nu vă închipuiți că participa foarte multă lume. Important e că erau oameni. Oamenii sunt foarte speriați, foarte speriați. Și la primul meeting am avut 11 persoane, din care am rămas 4, și la al doilea am avut 4 și am rămas 2. Și noi eram cele care. Dar cu ajutorul presei, și asta vreau să o transmit și pe calea dumneavoastră, fără presă nu însemnam nimic. Adică eram acea mămică normală, simplă, nu mai sunt gemeni până acum, sunt. E plin de mămiși cu gemeni, sunt mămiși binecuvântate, părinți binecuvântați cu gemeni și tripleți și nu au avut acea șansă. Eu de câte ori mă duceam la București, băgam câte un meeting, încercam să transmit pe toate rețelele de socializare, foarte greu, foarte greu. Oamenii sunt foarte reticenți. Astea, iubirea lui mama, le desfacem când ajungem. Zena Măseluță nu le-a desfăcut pe toate. Nu, da. Poate mami să le desfac, Doamne Iisuse, și îți trebuie o răbdare de fier și aceeași întrebare ți se pune de 3 ori. Mă întrebam eu acum în gândul meu că aveți totuși 3 fetițe de care trebuie să vă ocupați, pentru că vedem că așa poate cel puțin de 3 ori pe minut strigă mami, da, cum da. Aveți timp și de meeting-uri și de legi și de alte lucruri, că nu înțeleg. Aș avea și o parte tragică a vieții mele. Din 2007 am început procesul, pentru că atunci începeam să mă dezmeticesc și vedeam că deja nu mai vin nici cadourile, nici și oamenii își epuizaseră resursele, noi eram deja îndatorii până în gât. Și am zis, mai trebuie să fac ceva. A început toată nebunia cu o campanie anticipată tuturor emisiunilor și tuturor instanțelor pe care le-am parcurs. Și am avut vociferări de tot felul. Eram cerșetoarea, eram hoața statului, eram ultimul. Ați primit ultimul, o felul de acuzații, da. Dar ce era cel mai important e că în momentul în care pornești la un asemenea drum, o persoană normală conștientizează că se pot întâmpla lucruri. Nu preconizezi ce, că nu ai de unde să știi, măi, se întâmplă ceva, măi, ai putea să pățești ceva. În 2007 am inițiat procesul, am pornit de la Alba Iulia cu și Dumnezeu să-i dea sănătate judecătorului Cibu și pensie ușoară, a fost persoana care pe mine în prima fază m-a înspăimântat. Adică era așa un fel de judecător solid, puțin chel, când l-am văzut am zis, Dumnezeule mare, dar cât ghinion să-mi... Cum pot? Nu. Dar în momentul în care Mihaela a început să-și susțină cauza, aveam impresia așa că s-a trezit. Zic, e de bine, mă gândeam. În momentul în care... Da, iubirea lui mama. O să le găsim în momentul în care le și cauți și dacă nu sunt, vă completați acasă fiecare. Bine, iubirea. În momentul în care un judecător deținut a domnului Cibu îți dă speranțe și pleci de la curtea de apel și te duci tu mai departe, după care eram cea care fura statul și m-a întors după un an jumătate de proces, nu-mi doream decât să se termine. Aveam impresia că sunt cea care nu urmărește, acuzată fiind, deși nu s-a scris niciun cuvânt împotriva acestui gând, că era doar un gând, nu era un câștig de cauză, nu câștigam nimic pe nicăieri, decât că presa bună, mulțumindu-vă pe această cale tuturor,
presa bună reușea să scrie și să transmită întotdeauna cu aceeași perseverență și cu aceeași tărie. În momentul în care legea mea intra în vigoare, legea mea cu ghilimele, dar era reușită că pornisem de la laude, în 15 iunie 2009 a intrat legea în vigoare, erau încă în proces și judecătorii din alaltă curte îmi spuneau: dar doamna Danciu, aveți o lege, aveți niște drepturi, aveți un mort care e pe laiță, de ce nu-l îngropați? Adică eu încă mă mai duceam prin instanțe, legea mi intra în vigoare și eu încă eram în instanțele României, că mă întrimiteau și eu eram excepția de la regulă, mă atacaseră pe toate căile posibile. Nu v-a fost frică în niciun moment? Dar nu ai timp. În momentul în care intri într-un tăvăluc din ăsta și vezi că oamenii pe care eu îi apreciez, acum nu-i nominalizez pentru că nu suntem în același trust, dar oamenii care îți acordă încredere, prinzi nebunia aia, te prinde valul și te tot duci. Mă duceam de două ori la București, mă duceam cu ochii închiși. Am vrut să zic altceva. În momentul în care mă suna cineva, veniți la emisiune, păi doamne, eu să ajung la dumneavoastră în platou, mi-e întrebi o noapte întreagă, adică, păi pe mâine se poate. Nu mă sunam pe soacră, mi-a pe mama. Hai că plec. În 2009 îmi intra legea în vigoare și nu aveam norme. M-am pus pe drumurile Bucureștiului și asta se întâmpla într-o tragedie și într-un eșans a vieții mele, pentru că stresul duce undeva și stresul nu duce la ceva de bine, stresul duce la îmbolnăvire. Astea nu erau luate în calcul de către nimeni, pentru că în momentul în care te gândești că ai putea să pățești ceva, nu mai faci nimica. Dar cu suficientă doză de nebunie, nu a fost atât de greu. Dar în momentul în care spune un medic: hai dați că aveți o problemă de sănătate, te stai și te gândești, măi, ce-ar fi? Și în momentul în care te duci la un control de rutină, îți spune frumos că e cancer tiroidian, care se face pe baza de stres, Atunci orice om clachează. Și eram în 18 iunie, mie în 15 iunie mi intra legea în vigoare. Mai aveam de parcurs un drum, pentru că degeaba aveau mămicile, alte mămici aveau legea, pentru că nu erau norme de aplicare. Și din nou participă la emisiuni, pentru că dacă în josul paginii la acea lege nu scrie intră în vigoare de la data de, acea lege va trebui să obține niște norme de aplicare și noi nu aveam nici norme, nu aveam nici dată, nu aveam nimic, eram undeva cu legea în aer. Mă puneam pe tren, aveam două zile de când eram încă plânsă și ce căuta respectivul la 12 noaptea, un fund în cușetă, nu știu, mergeți la București? Asta ca să înțelegeți doza de nebunie de care ai nevoie. Păi, mă duc la București. Două zile plânsă de când eram diagnosticată cu cancer tiroidian. Păi și ce faceți la București? Nu bem o cafea dimineață? Aole! Da. Și zic, da, așa eram de nervoasă, te eram de disperată, o să-mi plimb cancerul. Deci cam asta era ținută omului care își urmărea un singur scop. Nimeni nu mai conta. Și acum, cu ajutorul Dumnezeu, acum în iulie, anul trecut în iulie, mi-au ieșit valorile 0,1, așadar sunt activă. Da. Se întâmplă lucruri care nu depind de noi, se întâmplă lucruri care atunci când depind trebuie să știi exact când să profiți și trebuie să știi exact ce te învață, cine te învață. Și trebuie să fii puternic, așa cum a spus da, și dumneavoastră. Și să mă mai laud, că ziceam că mă laud și nu m-am laudat. Mă suna o mămică dintr-o localitate aparținătoare a iudului și îmi zicea: draga mea, eu am născut al doilea copil în perioada de 2 ani, adică astăzi l-am născut pe primul, da? Și la un an și două luni, următorul nou născut. Nu ca o inconștientă, ci ca o mămică care vrea să crească, despre ce vorbim, despre natalitatea, creșterii natalității în România. Și îmi zicea mămica respectivă: te rog frumos, ajută-mă, dăm cumva deciziile tale să pot porni un proces, pentru că al doilea ei născut, deci după un an și două luni, acea mămică nu primea indemnizație. Tot ca o neșansă a gemenilor și tripleților, pentru că în momentul în care se năștea al doilea în perioadă de 2 ani, se subînțelegea același lucru. Nu conta câți copii se nasc într-o perioadă de 2 ani. Da, și cu Alexandru, cu ajutorul lui Nicolae Bănicioiu, mi-a făcut proiectul de lege. I-am făcut memoriu, am pus cazul speța exact, adrese memorii de la președinție în jos și se modifică o altă lege.
E un lucru care îmi dă așa o stare de bine. Îmi oferă șansa de a mă uita la fetițele mele și a ști sigur că ceea ce doamna Delia Floria, o doamnă a sufletului meu din primărie din Aiud, îmi spunea în 2002, fără să conștientizez ce înseamnă vorbele ei, îmi spunea, mi-a scris pe un bilețel și l-am pus în servietă, care servietă am regăsit-o după 10 ani. Plutește drept înainte și dacă pământul pe care îl cauți nu există, Dumnezeul va crea tocmai pentru a-ți răsplăti îndrăzneala. Acest lucru, să-l întâmpini și să-l regăsești și să te regăsești în el după 10 ani, nu e puțin lucru. Nu degeaba vi se spune eroină, pentru că ați făcut atât de multe lucruri bune și frumoase, în special pentru fetițele dumneavoastră, dar uite că beneficiază foarte fiecare mămică care naște copii în sarcină multiplă. Da. Uite că a fost nevoie de curajul și încăpățânarea determinarea dumneavoastră. De nebunie, clar. Pentru că nebunie. Poate dacă n-ați fi fost... Și acum am fi avut parte tot de legi. Da, era același lucru. Păi nu sunt gemeni de... la evenimentul 4 decembrie, acum mă mai mândresc cu un proiect. Neapărat să spuneți, să nu fiu interpretată greșit, nu e lipsă de modestie. Sunt lucruri care... Mie nu-mi plac oamenii modești, în primul rând. Pentru că atâta timp cât ai ceva de spus, spui. Spune, da. Pentru că n-au oamenii de unde să afle dacă tu nu spui ce încerci sau ce intenționezi să faci sau ce reușești până la urmă, nu? Nu sunt omul care bate tolba iuri, adică prima dată fac ce am de făcut, după puțină reușită sau ca să primesc un pic de sprijin, mă duc și spun și strig tare, n-am nicio problemă. Am stat în stradă 18 zile alături de toată România din 15 ianuarie, când am stat singur în stradă. Ca susținător a medicului Arafat, care la rândul lui în 2008 îmi oferise o cupă pe care scria mi-ați oferit o lecție de viață. Pe cum pot să stau în casă în momentul în care se întâmpla ce se întâmpla cu respectabil nostru medic, eu să stau în casă. Nu stau în casă. Și m-am dus, mi-am făcut declarații la poliție, mi-am făcut declarații la primărie și hop-top în stradă. Încercam eu să atrag oameni. Uite, doamnă, deci că așa ăla face ce vrea. Adică... Așa spunea lumea. Da, așa zicea lumea. Și mărturmis cei 6, 2 de la jandarmerie, 2 de la poliția locală, 2 de la circulație care mă păzeau. Du-te, doamnă, Danciu, și mai bea un ceai. Nu pot, n-am tip. Am atitudine. Atitudine, și asta este foarte important și sunt convinsă... Ca să nu mă fac nebună singură, că mă făceam suficient. Sunt convinsă că nu să vă opriți aici, pentru că vă văd foarte determinată și probabil veți face tot ce e nevoie ca să aveți grijă ca și fetițele dumneavoastră să crească frumos, într-un mediu frumos. Până acum am vorbit de trecut. Acum putem vorbi și de viitor. Da. Am proiecte viitor, frumoase, da. Acum 2 luni am avut frumoasa și plăcută ocazie de a ajunge la Adrian Ursula emisiune, una din frumoasele mele emisiuni. Am întâlnit-o, bineînțeles, pe doamna Mariana Câmpian. Eu mizam și speram pe profesionalismul celor din platou care mă invitaseră la emisiune și mi-au zis în cazul în care reușește să o invite și nici nu am stat mult la discuție și am vorbit cu domnul Liviu Rusu, viceprimarul din Aiud. Și i-am spus, domnul Liviu, mă duc la București, s-ar putea să. Mi-au pregătit un memoriu, pentru că întreprinderea metalurgică a Iudului au avut angajați vreo 8.000 de oameni, care oameni încă nu beneficiază de sporul de grupa întâi în care au muncit o viață, în acel toxic, că nu o să uit toate zilele mele baticul roșu ars de sudor al mamei mele și al tatălui meu. Nu vreau să rămân așa. Atunci domnul Rusu mi-a pregătit un memoriu pentru că pensionarii sau cei care ar trebui să iasă la oamenii care, să zicem, că ar trebui să mai fie activi și ar fi trebuit de astăzi, să zicem, ca să intre în pensie, nu beneficiază de astăzi de drepturi pentru că nu li se ia în calcul o anume perioadă conform cum au lucrat ei. Și nu-i normal ca omul să nu beneficieze. Ai muncit o viață atât de greu, lasă-l să se bucure atunci când are dreptul. Lasă-l să se bucure de pensie, lasă-l să se bucure de nepoți, de copii, pentru că, nu, asta e rostul. Așadar, o luptă în acest sens. Da, și am inițiat acel memoriu în prezența doamnei Mariana Câmpian atunci în emisiune. Mi-au promis să sperăm că se și adeveresc și un alt plan de viitor... ca o exclusivitate, încă n-am anunțat pe nicăieri, pentru că de ce nu? În primul rând nu mi s-a oferit ocazia, în al doilea rând am vrut să venim cu un proiect palpabil.
acel proiect palpabil care să însemne reducerea TVA-ului de 5% la toate produsele de bază. Și acest proiect m-a făcut pe mine și m-a determinat la modul la care eu eram acel haiduc care eu vroiam să fac meeting, făceam meeting, vroiam să fac proiectul ăla, făceam memorii, mă duceam de una singură. Am văzut că reușita nu-i de partea mea, pentru că e foarte greu singur și apar după aceea acea nebună care ia tot stă în stradă, ba pentru pensionari, ba pentru copii, ba pentru mine, ca să nu mai punem dezbaterea de lipsa medicamentelor de cancer. Așa. Folosesc novotiralul care novotiral nu-l găseam pe piață și atâta dezbatere publică pentru medicamentele, pentru cei bolnavi de cancer, să nu mai vorbim de citostatice. Și mi-am regăsit un plan de viitor referitor și determinându-mă acel proiect de reducerea TVA-ului de 5% la alimente în interiorul Partidului Conservator. Și am avut plăcerea de a fi interimar, e adevărat, deocamdată, nu știu ce se va decide la următoarele alegeri, sunt președintele Organizației Județene a Femeilor pe Județul Alba. Felicitări, și îmi doresc în prezența acelor persoane extraordinare pe care le-am regăsit în acest colectiv, să facem proiecte frumoase pentru fiecare dintre noi. Cu siguranță se va întâmpla asta și sper să veniți de fiecare dată să ne povestiți și nouă de aceste proiecte. Și pentru că sunt convinsă că sunt mulți telespectatori, dacă nu v-au cunoscut, dacă n-au luat legătura cu dumneavoastră până acum, poate își doresc să facă acest lucru, unde vă găsesc? Poate pe o pagină de internet undeva? Sincer, am umplut internetul cu toate datele mele. Pentru că în momentul în care eu aveam procesul peral, imediat, aveam procesul peral, părinții, parte din avocați, la un moment dat devenise o afacere. Avocațiile luau bani părinților de geme și triples pe care urma să-i reprezinte în instanță în baza deciziilor pe care eu le puneam gratuit la dispoziție. Și pentru că m-am supărat atât de tare că am aflat cum se procedează, mi-am pus la dispoziție toate datele. Eu la Brișcaru nu am site-uri și deocamdată nu m-am hazardat. Mie îmi plac proiectele, mie îmi plac lucrurile ambițioase, n-am timp de Ionela Danciu Brișcaru pe Facebook sau Ionela Brișcaru pe mail, dar nu am site-uri oficiale și nu. Vă găsește lumea cu siguranță dacă își dorește să facă acest lucru. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență, pentru că ne-ați povestit din experiența dumneavoastră de viață. Avem multe de învățat de acolo, cu siguranță fiecare dintre noi. Le mulțumesc și fetițelor foarte mult pentru că ați fost alături de noi. Să mai veniți! Avem o poezie pe care vrem să o asculte toate mămicile, pentru că le e dedicată cu ocazia zilei de 1 martie, 2 martie și de fiecare zi în parte, pentru că astea sunt lucruri care trebuie spuse, trebuie auzite. Și ca să terminăm cu lipsa de modestie și cu o altă laudă și încheiem atât, data de 4 decembrie am trecut o legiferată de Senat, așteptăm să treacă și de cameră, for decizional, ca fiind Ziua Națională a Multipleților. Chiar vorbisem cu maestru Oprișan să ne facă plăcerea împreună cu fiul dânsului să participe în acest an la evenimentul 4 decembrie, Ziua Națională a României, care în 2012 a avut 43 de perechi de gemeni și 347 de participanți. Așa că ne mândrim. Da, ne mândrim cu proiecte palpabile. Merge bine. Pentru toate mămicile avem o poezie. Ia să ascultăm. Frumos, la microfon. Așa, zi tu. Voi știți. Hai. Hai, ziceți-o împreună. Hai că eu nu știu. Să învăț și eu. Hai să vedem cum e poezia asta. Da, cum? Așa, hai. M-a crescut. Mama m-a crescut. M-a crescut, mama. O zici tu? Mama m-a crescut în pod, din leagăn până la școală. Zile între și nopți de-a rândul, mi-a vegheat somnul și gândul. M-a învățat să gânguresc, să spun mama să zâmbesc. M-a învățat apoi prin casă, primii pași până la masă. M-a învățat ca să nu mint, m-a învățat ca să nu mă alint, să nu știu ce este frică, toate m-a învățat mămica. Mamă bună, mamă dragă, te-aș iubi o viață întreagă pentru tot ce ai făcut, pentru că tu m-ai născut. Ei, ce frumos! Mulțumim foarte mult! Să vă dea Dumnezeu multă sănătate și tot ce vă doriți! Mulțumim!
Cum? Abia aștept să mănânc tortul. Tortul? Tortul domnului Jean? Nu știu. Da. Asta trebuie să discutați cu domnul Jean Oprișel. V-a promis tort, nu? Da. Aia, de asta ați fost voi așa cum minți. Mulțumesc foarte mult pentru și prezență. Încă o dată vă mai așteptăm cu mare, mare drag. Noi luăm acum o foarte scurtă pauză de publicitate, după care revenim cu un alt invitat. Suntem contratim puțin, dar ne mișcăm repede. Revenim imediat.